Te-ai trezit vreodată simțindu-te complet lipsit de energie, chiar și după 7-8 ore de somn? Îți începi ziua deja obosit, fără motivație, iar pe măsură ce trec orele, nivelul tău de energie scade și mai mult. Dacă ai răspuns, da, să știi că nu ești singur. Milioane de oameni se confruntă zilnic cu această problemă, iar cauza este mai simplă decât crezi. Obiceiurile matinale greșite îți afectează metabolismul, nivelul de energie și chiar sănătatea mentală. Dar vestea bună este că totul se poate schimba. Astăzi, îți voi arăta 10 obiceiuri matinale care îți pot transforma complet viața, ajutându-te să-ți începi ziua cu mai multă energie, claritate mentală și stare de bine. Unele dintre aceste obiceiuri sunt inspirate din tradițiile românești, iar altele sunt susținute de știință. Dacă îți dorești o viață mai sănătoasă și mai echilibrată, atunci rămâi cu mine până la final, pentru că ultimul obicei este o adevărată schimbare de paradigmă. Aproape nimeni nu vorbește despre el, dar poate face o diferență enormă în modul în care te simți zilnic. Bine ai venit pe călătoria către bunăstare! Dacă vrei să afli cele mai bune sfaturi despre sănătate, nutriție, productivitate și stare de bine, nu uita să apeși butonul de like și să te abonezi la canal. În fiecare săptămână, îți aducem informații valoroase care te pot ajuta să ai un stil de viață mai echilibrat și mai sănătos. Acum, haide să descoperim împreună cele 10 obiceiuri matinale care îți pot schimba complet viața. Bea un pahar mare de apă imediat după ce te trezești. Dacă dimineața primul lucru pe care îl faci este să bei cafea, s-ar putea să-ți sabotezi energia. Noaptea, corpul tău se deshidratează, iar deshidratarea este una dintre principalele cauze ale oboselii matinale. Înainte de orice, bea cel puțin 500 de mililitri de apă pentru a-ți pune metabolismul în mișcare și pentru a-ți hidrata organele interne. În tradiția românească, mulți oameni beau dimineața un pahar de apă cu lămâie și miere, crezând că acesta ajută digestia și curăță organismul. Știința confirmă acest obicei. Hidratarea dimineața poate crește nivelul de energie cu până la 30%. Expune-te la lumina naturală în primele 30 de minute. Creierul nostru este conectat la ritmurile naturale ale soarelui. Dacă te expui la lumina naturală dimineața, corpul tău va începe să producă serotonină, hormonul fericirii, și va reduce producția de melatonină, hormonul somnului. Acest lucru îți va da mai multă energie și te va ajuta să îți reglezi ciclul de somn. Dacă nu ai acces la lumina naturală, aprinde o lumină puternică sau petrece câteva minute lângă fereastră. Nu îți verifica telefonul imediat ce te trezești. Dacă primul lucru pe care îl faci este să-ți verifici telefonul, îți începi ziua într-un mod reactiv și stresant. Creierul tău este bombardat de informații, iar nivelul de cortizol, hormonul stresului, crește brusc. În loc să faci asta, încearcă să-ți începi ziua în liniște, fără notificări și rețele sociale, măcar pentru primele 15-20 de minute. Fă mișcare, chiar și pentru 5 minute. Mișcarea dimineața îți pune în mișcare sângele și îți activează musculatura. Nu trebuie să faci un antrenament complet. Câteva minute de întinderi, genuflexiuni sau o plimbare scurtă pot face minuni pentru energia ta. În trecut, românii care locuiau la sate începeau ziua lucrând în grădină sau mergând la fântână după apă. Această activitate fizică matinală îi ajuta să se simtă energizați întreaga zi. Consumă un mic dejun bogat în proteine sau încearcă postul intermitent. Dacă micul tău dejun conține doar carbohidrați simpli, precum pâine albă sau cereale dulci, s-ar putea să te simți obosit și să-ți fie foame din nou foarte repede. În schimb, încearcă să consumi ouă, brânză, iaurt grecesc sau nuci, alimente bogate în proteine, care îți mențin energia stabilă. Dacă practici postul intermitent, asigură-te că prima masă pe care o consumi este una nutritivă. Spală-te pe față cu apă rece sau fă un duș rece. Un truc simplu pentru a te trezi instantaneu este să-ți clătești fața cu apă rece. Sau dacă ești curajos, să faci un duș rece.
Apa rece stimulează circulația, îmbunătățește starea de spirit și îți dă un impuls de energie naturală. Scrie 3 obiective pentru ziua respectivă. Planificarea zilei tale te ajută să fii mai organizat și să reduci stresul. În loc să începi ziua pe modul automat, ia un pix și scrie 3 lucruri importante pe care vrei să le realizezi. Această tehnică este folosită de oameni de succes din întreaga lume. Nu bea cafea imediat după trezire. Dacă bei cafea imediat ce te trezești, îți crești nivelul de cortizol, ceea ce poate duce la anxietate și oboseală mai târziu. Încearcă să aștepți 30 până la 60 de minute înainte de a bea prima gură de cafea și vei observa o mare diferență în nivelul tău de energie. Ascultă muzică sau fă ceva care îți aduce bucurie. Ziua ta este influențată de starea de spirit cu care o începi. Ascultă muzica ta preferată, citește ceva motivațional sau petrece câteva minute în liniște, iar acest lucru îți va da o stare de bine care va dura toată ziua. Practică recunoștința și începe ziua cu un gând pozitiv. În loc să îți începi ziua cu griji și stres, ia o pauză de 30 de secunde și gândește-te la 3 lucruri pentru care ești recunoscător. Acest mic exercițiu îți poate schimba total perspectiva și îți va aduce mai multă fericire. Acum că știi aceste 10 obiceiuri, spune-mi în comentarii pe care dintre ele vrei să-l încerci chiar de mâine. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să dai like și să te abonezi la Călătoria către bunăstare. Ne vedem în următorul video.